Nicușor Constantinescu nu se mai află în spitalul John Hopkins din Baltimore, din statul Maryland, ci în spitalul North Shore din statul New York. În acest sens, șeful Consiliului Județean Constanța a trimis și documentele medicale semnate de un medic român care îl tratează. Eu sunt medicul care îl tratează pe domnul Nicușor Constantinescu și el este în prezent în grija mea datorită condițiilor care îi amenință viața. Domnul Nicușor Constantinescu necesită în continuare alte tratamente și intervenții chirurgicale. În prezent, el nu este stabil medical să călătorească până când problemele medicale prezente nu vor fi rezolvate. Se arată într-un document datat 11 iulie și semnat de către Doru Paul, profesor asistent de medicină de la Centrul de Cancer Monter. Actele medicale au ajuns și la judecători. Legalitatea tuturor documentelor medicale, a conținutului lor, a persoanelor care le-au semnat și care atestă faptul că domnia sa este în imposibilitate de a fi transportat, viața punându-i se în pericol imediat dacă acest lucru s-ar realiza. Perioada sau data probabilă la care domnul Constantinescu ar putea veni în țară este improbabilă. Medicii precizând clar că acest lucru nu va putea fi stabilit decât de evoluția ulterioară a stării sale de sănătate, urmare a infecției pe care o are în acest moment. Este în New York, din câte știu. Este vorba de o distanță de 200 de kilometri între cele două localități. Este un așezământ paramedical care este închiriat de către clinica respectivă, unde domnul Constantinescu apare ca fiind invitat în momentul respectiv. Însu nu a fost în spital efectiv decât preoperatoriu, la momentul operației, postoperatoriu și în două rânduri când a fost necesar ca urmare a agravării subite a stării sale de sănătate, necesitând intervenția doctorilor. Președintele Consiliului Județean Constanța a fost dat în urmărire internațională din data de 7 iulie prin Interpol de către Inspectoratul General al Poliției Române, după ce nu s-a mai întors din Statele Unite la data stabilită de instanța din România. Nu vreau să comentez înainte apostilarea documentelor medicale din dosarul de pe 15 iulie de către Departamentul de Stat al Statelor Unite, conform Convenției de la Haga din 1961, nu mai permit nimănui să le conteste, așa că motivația DNA și decizia Tribunalului București, cum că aș fi depus documente medicale false, cade. În rest, am un absces pelvian de 600 de mililitri ce poate exploda și mă poate omorî în câteva minute prin septicemie. Iau antibiotice cu pumnul. Poate crăp și extrădarea va fi mult mai ușoară. Judecătorii Curții de Apel București nu au încuvințat pe 18 iunie solicitarea lui Nicușor Constantinescu de a prelungi până la data de 1 septembrie perioada de părăsire a teritoriului țării, deoarece acesta nu a depus documente care să ateste că această dată este necesară pentru ameliorarea stării sale de sănătate. În 27 mai, Nicușor Constantinescu a fost trimis în judecată sub control judiciar de DNA, în dosarul în care este acuzat că a împiedicat efectuarea unor controle ale Curții de Conturi. Mai mult, acesta nu ar fi respectat dispozițiile legale care îl obligau să procedeze la emiterea, respectiv la prelungirea, a 11 certificate de urbanism și a autorizațiilor de construire a unor centrale și generatoare eoliene.